care trecuseră pe lângă el îl ignoraseră. Ar fi fost în curând acoperit de plante și ar fi putrezit acolo. Într-o zi, tăietorul de lemne mergea spre casă. Asta e scaunul. Are lemn bun. Îl tai bucățele și o să fac un foc bun din el. Dar, pe de altă parte, eu n-am mobilă deloc în casă. Nu mai tai. Așa că nu l-a mai tăiat, l-am dat acasă. Tăietorul de lemne locuia într-o căsuță mică, împreună cu soția și cei doi copii. Erau săraci, dar fericiți. A, nu, suntem doar săraci. Mi-ar plăcea dacă am avea și noi niște mobilă. Mereu m-am întrebat cum este să dorm pe un pat. Da, mobila adevărată, o masă și scaune pe care să stăm. Este amuzant că spuneți asta, pentru că... Pentru că ce? Pentru că, dragii mei, am adus un scaun. Vai, leșin! Ce-i ăsta? N-am mai văzut așa ceva. Ce este? Stați! Nu-mi spuneți. Este cumva un scaun? Nu, este o glumă. L-am găsit în pădure și m-am gândit că se va potrivi foarte bine la noi în casă. Dar este un scaun minunat! Este cel mai frumos scaun pe care l-am văzut în viața mea. Nu, este oribil, murdar și miroase urât. Și nu supărați, are nevoie să fie doar puțin curățat și lustruit. Exact, ar fi tot ce trebuie să facem. Și l-au curățat și lustruit. Scaunul arăta acum foarte bine. Și toți doreau să stea pe el. Toți îl iubeau. Până și fiul tăietorului de lemne ajunsese să țină gust la el. Nu am niciun prieten. Vrei să fii prietenul meu? Sigur că vrei. Jucăm fotbal sau altceva. Mă îngrijorează fiul nostru. Prostii, toți băieții au câte un prieten. E complet nebun, desigur. Dar nu este un băiat rău. Noi toți suntem oameni buni și ne iubim scaunul. Și trăiau fericiți, iubindu-și scaunul, până când într-o zi... Suntem faliți. Mereu suntem faliți. Nu, mai faliți decât faliți. Complet faliți. Mai rău decât complet faliți. Nu le rămânea decât un singur lucru de făcut. Tăietorul de lemne trebuia să ducă scaunul în oraș ca să-l vândă. Nu! N-avem încotro, m-am murit de foame. Prefer să mor de foame. Nu le era deloc ușor să se despartă de scaunul lor iubit, dar n-aveau încotro și și-au luat rămas bun de la el.